astăzi mergem prin București să vizităm mai multe locații. Și acum ne-am oprit pentru un joc. Ce se pare? Mi se pare foarte haios și foarte bun pentru noi. Ne exersează și forța. Mergem prin tot Bucureștiul, avem mai multe checkpoint-uri, este foarte interesant, sunt activități antrenante, nu știu, ideea este să distreze copiii, să se simtă cât mai bine, să se joace, să concureze, na. Aici am jucat jocul cu steagul, a trebuit să ne păzim steagul și în același timp să luăm pe al celorlalți, încât să avem un target mai mare. Cum v-ați descurcat? Noi aici am pierdut, din păcate, dar am câștigat la Cismigiu. Suntem pe la proba a patra și trebuie să scriem personalități vechi care au trecut prin cercetășie. Cum ți se par toate aceste activități? Interesante și plăcute. Prima oară? Da. Da. Și din ce ai văzut, cum ți s-a părut? Până acum frumos. N-am apucat să studiez totul, clădirile sunt frumoase, aglomerație mare, oricum. Prima dată ne-am oprit la Ateneul Român. Ne-a pus să facem un dans după o melodie foarte de step. Ne-am plimbat, ne-am dus într-un parc, am avut o provocare foarte nasoală, ni s-au scăzut niște puncte, dar continuăm jocul. Am început să patrulăm prin București. Prima oară ne-am oprit undeva ca să mâncăm, că ne era foame la toți și am trebuit să căutăm niște checkpoint-uri unde avem diferite activități. Temporar am găsit doar unul, dar să sperăm că le găsim și pe celelalte. Cum ți s-a părut aici, la prima activitate? Mi s-a părut interesant, dar m-am simțit dacă am pierdut. Am mai văzut încă o dată București și m-am bucurat, așa că îmi place orașul. E cel mai frumos oraș în care poți să mergi. E spectaculos. Până acum, eu am fost primul care mi-a terminat mâncarea, care am primit-o de la camp și eu știu că pot să rezist, că de obicei când sunt singur acasă nu prea mănânc vreo 6 ore. Deci, mie mi-e bine. Au fost foarte fain toate. Ideea de a merge prin București mi s-a părut fain de la început, de când am auzit. Cea mai faină până acum, într-adevăr, asta mi s-a părut de aici cu baloanele. M-am încurcat în traseul, logic, nu se putea să nu. La momentul cu învârtitul am amețit, am ieșit de pe traseu. Am făcut partea cu mers pe burtă de 2 ori. S-a spart baloanele. Ne-am și bătut cu apa acum înainte. Mi s-a părut distractiv. Astăzi am vizitat Bucureștiul, am fost pe mai multe ateliere și am întâlnit oameni foarte drăguți în București, chiar dacă nu ne așteptam. Intram în magazine și lumea ne întâmpina și erau foarte drăguți cu noi. Am primit activilde și erau încântați.
Dimineața înviorare, sunt gata, catargul este pus. Sunt gata să lăsăm lumea mai bună, cum spunea BP. Noi urmăm toate legile petalelor de crin. Se fluieră odată, toți ne împărțim. Ne ascundem, ne jucăm și ne urmărim. Foc de tabără, insigne, noi le merităm. Toți suntem aici, lumea-n bine s-o schimbăm.